Vă salut! Bine ați venit la un nou tutorial în care vom edita o fotografie în Lightroom folosind noi tool-uri pe care nu le-am mai folosit în alte tutoriale. Primul tool este cel de îndreptare a unei fotografii după anumite linii din cadru. După cum vedeți aici, folosesc această linie din spatele mirilor sau putem folosi linia aceasta, dar ne vom orienta după această linie din spate. Oricum aceasta este o fotografie destul de dreaptă. Am făcut partea de îndreptare a fotografiei. Ridicăm puțin expunerea astfel încât să avem subiectul luminat corespunzător. Coborâm puțin zona de highlights, shadows, le ridicăm. Și încă o dată zona de blacks. Ridicăm puțin contrastul. Deja avem o fotografie foarte diferită și îmbunătățită, dar astăzi vă voi prezenta noi tool-uri, așa că vom merge în partea de filtre și vă voi prezenta prima dată filtrul liniar. De exemplu, dacă doresc această zonă să o selectez, observ până unde vine selecția. Doresc să modific temperatura de culoare pentru a crea un mod diferit în acea zonă. Putem deschide puțin pentru a crea impresia că din această zonă vine lumina în fotografie, ca un creăm ca un soare aici în zona asta. Ridicăm mai mult, cam așa. Facem mai galben. Ridicăm și contrastul. Vedem încă o dată un before and after. O zonă mult mai arsă. Ne revenim la editare. Un nou tool pe care doresc să vi-l arăt este Color Range și Luminance Range. Prima dată mergem în Color Range, avem o pipetă în care selectăm o culoare pe care ne-o dorim și după cum observați, avem o selecție făcută și ridicăm luminozitatea pentru această selecție. Practic, cumva am selectat subiectul și zonele similare, am ridicat puțin expunerea, contrastul, dacă, de exemplu, dorim să mai ridicăm zona de umbre, creăm o nouă mască, folosim zona de lumină, avem din nou o pipetă, selectăm zona dorită și putem să deschidem puțin. Nu ne permite foarte mult. Observați ce se întâmplă dacă exagerăm, dar
până în zona de până în 30, cred că este foarte bine. Edităm puțin tenul. Mergem mai puțin așa. Și ajungem la o astfel de fotografie. Mici corecturi. Și acesta este editul pentru acest clip. Vă mulțumesc și vă doresc spor la editat.